suspinului, părinte. De ce scurg lacrimi pe obraz și plângi în multe rânduri? De ce nu spui al tău necaz și stai mereu pe gânduri? De ce asculți până târziu cum bate vântul afară și plângi cu el și ești pustiu în fiecare seară? Te văd mereu că stai și asculți un cântec plin de jale, văd lacrimile care scurg udând a tale haine. De ce asculți până târziu cântări și rugi grecești, plângând amar și ești pustiu și nu te liniștești? De ce privești în nopți de taină imagini prea iubite, din atosul grădina dragă, plângând cu lacrimi nesfârșite? De ce te rogi de atâtea ori părintelui iubirii și stai și aștepți adeseori în poartă mănăstirii? Mă întreb de ce ești așa tăcut și care este al meu necaz? De ce privesc mereu pierdut, de ce îmi curg lacrimi pe obraz? La ce visez cu ochi deschiși, la ce gândesc în ceas târziu? La ce mă rog în ascunziș, de ce mi-e sufletul pustiu? Gândesc la atosul iubit cu nopți întregi de priveghere și în inimă mi-a încolțit peste iubire mari dureri. Căci am plecat cu hotărâre să nu mă mai întorc nici când, cu suflet plin de fericire, cu inima mereu cântând. Mi-am dăruit viața toată, măicuței sfântă și divină, și am vrut cu dragoste înfocată ca să slujesc în a sa grădină. Și mi-amintesc ce fericire în vatopediu am simțit, când m-au primit cu așa iubire bătrânii pusnici de la schit. Cum am trăit noi împreună atâta vreme în unire, cum mă învățau cu vorbă bună și inimi pline de iubire, cu ce sfială am intrat în lavra sfântă și măreață și ce mult eu m-am rugat acolo să mă sting din viață. Și cum cântam la priveghere întreagă noapte, fără tihnă, nu mai știam nici de durere sau de mâncare și odihnă. Cum afundam în rugăciune lângă o icoană minunată, uitând de mine și de lume lângă măicuța prea curată. Și lacrimi pline de iubire se prelingeau încet pe obraz, cuprins de sfântă fericire, cădeam adesea în extaz. Și când ieșeam de dimineață, cu inimi vesele și pline, ne mângâia ușor pe față un vântecel ca o lumină. Priveam cum soarele răsare și întunericul despică, și cum apare el din mare și încet spre ceruri se ridică. Priveam spre mare cea albastră, ce se întinde până în zare, spre pescărușii zburând pe coastă, spre navele din depărtare, spre florile de dimineață, ce încet corolele își deschid, spre fortăreața cea măreață a vechiului meu vatoped. Și când suna de ascultare, ieșeam cu toții în pas grăbit, eu eram pus de cel mai mare ca să mă duc la pescuit. Atunci mă bucuram nespus, căci mă gândeam cu înfiorare la ucenicii lui Iisus și pescuirea de pe mare. Și sufletul mi se umplea de atâta sfântă mângâiere în barca mică ce plutea înconjurată de tăcere.
Iar seara, după ce mâncam, ieșeam cu toții în grădină, ori la sinac să ne întâlneam, ori pentru o cântare lină. Mie îmi plăcea să merg agale prin iarba udă de la roă, să mă cobor ușor la vale și să privesc la lună nouă, să văd a stelelor sclipire și să mă îmbăt de frumusețe, să ascult a frunzelor șoptire și a bătrânilor povețe. Apoi, eu primul mă duceam să toc ușor de priveghere și clopotele le trăgeam simțind o mare mângâiere. Și iarăși slujba începea, ținând iar până dimineața, nimic nu ne mai trebuia, căci eram plin de sfântă viață. O, Doamne, câte clipe sfinte am petrecut în Sfântul Munte! Nu pot descrie în cuvinte și nu pot spune în vorbe multe. De aceea eu pe gânduri șed într-o continuă întrebare, gândind mereu la vatoped, voi mai ajunge acolo oare? Inima îmi arde toată, gândind cu dor la vremi trecute. Odată, Doamne, doar odată să mai ajung în Sfântul Munte, să mai privesc în depărtare spre marea întinsă și albastră, să văd un răsărit de soare și un pescăruș zburând pe coastă, să ascult a stelelor cântare și să mă plimb pe stânci mărețe, să pescuiesc tăcut în mare, de la bătrâni să iau povețe, să mai inspir măcar o dată al florilor sublim parfum, încântătoare să ele toate, căci mă opreau din orice drum. Să mai petrec în priveghere o noapte întreagă și senină, să cânt cântări de înviere într-o biserică divină, să mai ascult în miez de noapte privighetorii cântând pe ram, părinți rugându-se în noapte, căci lângă ei mă alăturam. Așa mulțim cât se aflau, ei se rugau neîncetat și în tăcere petreceau cu al duhovnicilor sfat. O pace adâncă se simțea în atosul cel mult iubit și această pace înlesnea urcușul sfânt în infinit. O, Doamne, câte clipe sfinte am petrecut în Sfântul Munte, nu pot descrie în cuvinte și nu pot spune în vorbe multe. De aceea eu ades oftez și mi-arde inima ca pară, căci după munte însetez și aș vrea să fiu acolo iară. Dar o nevoie prea cumplită m-a rechemat din nou în țară și a trebuit să plec în grabă să intru în zarva lumii iară. O, liniștea mănăstirii, o rugăciune neîncetată, o, Maică Sfântă a iubirii, cum am plecat așa de-ndată? Și plâng ca pruncul rupt deodată de sânul dulce al mamei sale, n-aș vrea să plec eu niciodată și să mă întorc în alumii vale. Dar iată că vaporul pleacă și nor de fum tot se ridică, mie sufletul o noapte neagră și mă cuprind fiore de frică. Cum m-ai lăsat, măicuță bună, să plec din sfânta ta grădină, în noapte neagră, fără lună, când vântul urlă și suspină? Și tot mai mic și mai departe se vede muntele meu sfânt, și mă cuprind în dor de moarte, privind la dragul meu pământ. De atunci mi-e sufletul ca para și plâng mereu și tot oftez, și aș vrea să fiu acolo iară, căci după munte însetez. Mă rog la Maica prea curată, de va mai vrea să mă primească, să mai pășesc acolo odată, să uit de lumea pământească. O, Maică Sfântă și Fecioară, primește-mă în a ta grădină, cu grijă sfântă mă înconjoară și cu a ta dragoste divină. Nu mă lăsa nemângâiat și nu-ți întoarce fața sfântă, numai tu știi de ce am plecat și-mi vezi și inima înfrântă.
roagă-te și ai nădejde, căci după atâta suferință și după multe, multe rugi, să te aștepți la biruință. Iubirea pururea Fecioarei nici când nu te va părăsi, să ai credință și răbdare și sigur, iarăși vei veni.